CASS, contribuția pentru asigurarea socială de sănătate. Dacă te întreb ce categorii de venituri trebuie să luate în considerare pentru această contribuție, eu pot să te ajut cu ceea ce știu eu, dar îți recomand să cauți și să te informezi tu pe cont propriu. Eu știu așa, trebuie să fie luate în considerare toate veniturile extrasalariale și extra pensie, dacă e cazul, mai exact chirii, dobânzi, dividende, câștiguri din fonduri mutuale, câștiguri din arende, eu știu, și probabil mai sunt și încă alte categorii de venituri, dar atunci când va veni vremea să depui din nou declarația unică, te invit pe tine să verifici care sunt toate, dar cele principale sunt cele menționate de mine mai devreme. Sper că ți-a fost de folos și te invit să îmi lași într-un comentariu care e părerea ta vis-a-vis de CASS. Ai plătit anul ăsta sau nu?